Du-te înapoi! Astăzi m-am împiedicat de așa videoclip. Vreau să-l verificăm împreună dacă este adevărat. Haideți să ne imaginăm că printr-o minune la noi s-a rupt cheița de deschis doza de suc. În acest moment scoatem din buzunar niște bețe pentru sushi sau găsim un băț pe drum și le rupim, punem aici și începem să învârtim. Autorul acestui videoclip ne spune că cât noi să învârtim cu bățul, el o să deschide singură. Haideți să vedem dacă o să primească și cât timp o să ne ia ca să deschidem această doză de suc. Păi să încerc cu partea asta întâi. Eu sper că intru în final a să deschide. Și eu nu stau și învârt degeaba atât timpul ăsta, da? Eu unde să fac bătături în palmă de la câte o... Da, măi. Și ocup eu la ora 4 dimineața. Du-te înapoi! Bă, iubiți! Uite și te numai Pepsi. Ia, în sfârșit un truc care chiar o mers.